Mă numesc Natalia Ciobanu, sunt locuitoarea satului Petruseni. Sunt de acord ca istoria mea să fie vizionată de mai multă lume. Și aș vrea să împărtășesc cu dumneavoastră ce schimbări am avut în ultimii 3 ani. Deci, în prezent sunt angajată ca director la grădinița de copii și aceasta a fost prima mea schimbare spre bine în ultimii 3 ani. Am absolvit facultatea de pedagogie și psihologie preșcolară din orașul Bălți, însă datorită faptului că suntem într-o localitate rurală cu locuri puține de muncă, am fost angajată în mai multe posturi de muncă. Deci am activat mai mulți ani ca șefa bibliotecii din sat, paralel am activat și ca pedagog, mai apoi am activat și acum la moment activez ca conducător artistic în Căminul Cultural. În acești ani am avut realizări frumoase și sunt bucuroasă că lăs ceva în urma mea. Deci, angajându-mă în postul de director al grădiniței de copii, am mărit numărul de grupe, s-a mărit numărul de copii. Copiii vin cu o mare plăcere la grădiniță, ceea ce mă bucură, stând de vorbă dimineața cu părinții și îmi spun că sunt atrași de grădiniță, sunt foarte bucuroasă. Paralel, activând ca lucrător al Căminului Cultural, am fost implicată în proiectul de renovare a Căminului Cultural, atât interior cât și exterior. De asemenea, am participat și la lucrările directe ale proiectului dat. Datorită renovării Căminului de Cultură, locuitorii satului au posibilitatea de a se încadra în activitatea culturală a satului. Toți împreună organizăm mai multe concerte, participăm la festivaluri raionale, naționale, atât în localitate cât și în afara localităților. Mă implic activ și în viața socială a satului. Într-așa fel am organizat mai multe expoziții a lucrărilor personale, în croșetă, în împletire, a persoanelor care au fost participante a cursurilor de învățare a lucrului dat, care s-a fondat prin intermediul Biroului Comun de Informații și Servicii. În oficiul forței de muncă, aceste doamne au fost instruite în domeniul dat și au avut ocazia ca să participe la mai multe concursuri, atât locale cât și naționale, cu lucrările lor. La unele expoziții au fost și vânzări, conlucrând cu instituțiile statale, atât cât și cu Consiliul Raional, suntem la începutul unui proiect și pentru grădinița de copii, unde avem ocazia să facem condiții mai bune copiilor, atât în interior cât și în exterior. Pe plan familial pot să spun că sunt o doamnă împlinită. Am fericirea ca soțul și copiii să-mi fie alături. Amândoi suntem încadrați în câmpul muncii în localitate. Nu am mers nicăieri în străinătate, nu ne-am despărțit temporar. Sunt mândră de copiii care i-am. Fiul cel mai mare, recent, a fost înmatriculat în rândurile studenților. Sper să aibă și el realizări frumoase și le urez la toți să aibă o viață împlinită și fericită.
Thank you.